Salut și bine v-am găsit pe canalul FV-Blog. Astăzi o să vă prezint și testa o sursă de alimentare în comutație pe care am achiziționat-o de pe AliExpress. Această sursă de alimentare în comutație, denumită prescurtat și SMPS, poate fi alimentată în curent alternativ între 100 de volți și 240 de volți, iar tensiunea pe ieșire fiind fixă, de 12 volți și un curent maxim de 4 amperi. Aruncând o scurtă privire în spate, observăm că există o distanță considerabilă între zona cu tensiune înaltă și cea de joasă tensiune. Mai exact, cea de până în 240 de volți și cea de 12 volți de pe ieșire. Acum să sperăm că izolația în transformator este bună. Bineînțeles că există optocuplorul între zona de înaltă tensiune și joasă tensiune. Este un optocuplor banal 817, foarte răspândit, și condensatorul dintre înaltă și joasă tensiune pare să fie în regulă. Da, Y1. Dar totuși puteau și ei să pună invers, astfel încât să fi putut vedea notațiile în zona asta. Asta e. Încă o greșeală. Mă rog, eu trec cu vederea până la urmă. La cât costă acest kit nu mă deranjează. Este prinderea acestei componente active. Practic, mai mult ca sigur, este o diodă Schottky. Practic două diode Schottky, având catodul comun, cred. Asta ne dăm seama și după cablaj din spate, că practic redresează curentul alternativ din acest transformator cu miez de ferită. Și revenind la partea cu greșeala pe care au făcut-o chinezii, eu am trecut cu vederea, este prinderea acestei componente. În loc să o pună invers, să o proiecteze pe partea asta, au proiectat-o pe partea salantă. În așa fel încât dacă dorești să o scoți, trebuie să înlături și radiatorul cu totul. Altă soluție nu există. Dar asta e. Avem circuitul integrat, PVM-ul. Hai să vă spun în mare, deși nu sunt expert în surse SMPS, încă studiez. Practic, tensiunea de la rețea este redresată. Bineînțeles că avem și un filtru pe intrare. Asta pentru ca zgomotul acestei surse să nu se ducă în rețea. Bineînțeles că tensiunea de la rețea este redresată, filtrată, iar prin intermediul acestui integrat, din tensiune continuă, este transformată într-un semnal sub formă de impulsuri, care va fi introdus în acest transformator cu miez de ferită. Mai departe, tradițional, cum îi zic eu, da, știu, inventez cuvinte, avem primarul și secundarul. Însă, în plus, față de un transformator clasic, avem și o înfășurare auxiliară. Practic, dacă am înțeles bine, dacă nu, mă corectați în comentarii, asta e, toți mai greșim. Este pentru alimentarea acestui circuit integrat. Bineînțeles că din secundar tensiunea respectivă în curent alternativ e redresată de aceste diode Schottky, că în aceeași capsulă sunt două diode Schottky în cazul acesta. Apoi e filtrată prin acest condensator de 1000 de microfarazi, iar în plus tensiunea pe ieșire este filtrată pe intermediul unui filtru LC, mai exact prin acest inductor și acest condensator. Inductorul în serie și după inductor în paralel, între plus și minus, un condensator electrolitic de 1000 de microfarazi. Cam asta e. Am explicat și un mare. Păi gata cu vorba, haideți să trecem la teste practice. Prima dată vom testa stabilitatea tensiunii pe ieșire la curentul maxim de 4 amperi. Însă, de când i-am făcut jucăria asta, prefer ca aceste surse care se alimentează de la tensiunea de rețea de 230-240 de volți să-l trec prin acest limitator de curent prin intermediul unui bec incandescent. Am trecut ca acel curent să treacă prin bec, becul să fie în serie. În mod normal, la orice sursă ar trebui să se aprindă un pic becul și apoi să se stingă, acum în funcție de curentul de mers în gol. Se aprinde și apoi se stinge, doar un pic. 3, 2, 1, ați observat. Să verificăm stabilitatea tensiunii pe ieșire la curentul maxim. Conform AliExpress, această sursă în comutație poate pe ieșire până în 4 amperi. Ia să vedem. 2 amperi. Iar tensiunea pe ieșire este foarte stabilă, de 12,2 volți.
Am depășit 3 amperi. 4 amperi, iar tensiunea pe ieșire este foarte stabilă. Îmi pare rău că nu am ceva de măsurat temperatura. Aș putea folosi multimetrul respectiv, dar e mai nașpa. Poate pe viitor. Deci la 4 amperi tensiunea este foarte stabilă. Hai să creștem mai mult. 4,7 amperi. 5 amperi. 5,4 amperi. Refuză să cedeze. Oricum nu dau mai mult. Da, tensiunea este foarte stabilă pe ieșire. Și chiar duce mai mult de 4 amperi. Bineînțeles că se vor încinge acele diode Schottky pe ieșire dacă cere mai mult. Iar acum să trecem și la măsurarea ripple-ului pe ieșire cu osciloscopul. Am observat că în gol această sursă dă un semnal destul de straniu, forme de dinte de fierăstrău, ceva gen, de 120 de mV la vârf. Acesta ar fi ripple-ul în gol. Atenție, am pus și sarcină rezistivă și la fel face. Nu este de la electronic loaderul meu, de la sarcina mea inteligentă. Iar în sarcină, să tragem pe undeva pe el la 1 amper, aproximativ 1 amper. Să modificăm baza de timp. Da. Cam asta e. Avem un riplu de 200 și ceva, 200 de mV la vârf. O să mărim la 2 amperi. Observăm că riplu-ul crește la aproximativ 300 de mV la vârf. Da. Să creștem și la 3 amperi din curiozitate. Avem un riplu de 300 și ceva de mV la vârf. Să creștem la 4 amperi, doar din curiozitate. 4 amperi și rămâne cât de cât stabilă, 300 și ceva de mV la vârf. Da, un pic cam ridicat acel riplu pe ieșire la curent de 4 amperi. Da, n-a trecut cu vederea. Cam acesta este riplu. La final să tragem și concluziile. Am observat că tensiunea pe ieșire de 12V este chiar foarte stabilă, chiar am depășit 4 amperi. Bineînțeles că nu am făcut și test de scurt circuit sau suprasarcină, deoarece am observat că duce spre 6 amperi, puțin peste 6 amperi și, ca să fiu sincer, mi-a fost un pic cam teamă. Deoarece aș vrea să folosesc această sursă, în orice caz. Ei spun că are protecție la scurt circuit și suprasarcină pe ieșire. Ripple-ul este acceptabil, între 200 și 400 de mV vâr la vârf, în funcție de curentul de pe ieșire. În gol am observat că există acel ripple de 150 de ceva, gen 150 de mV sub formă de dinte de fierăstrău. E foarte straniu, dar în rest consider că e o sursă bună. Și cam aici se termină acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!